Bine v-am regăsit, dragii mei, dragi, bine vă regăsesc, sper că sunteți în regulă, sănătoși, voioși, voinici. În seara aceasta o să fac o etalare puțin atipică și am să încep prin a vă invita la o etalare în care vreau să alegeți unul din cele trei mesaje pe care am să le aleg special pentru voi. Dacă acest mesaj rezonează cu voi, înseamnă că este menit ca voi să înțelegeți anumite lucruri. Vreau să aflu destul de multe informații, zic eu, mai ales în planul iubirii. Acum, dacă unul dintre planuri se detașează net față de celelalte, cu siguranță știu că în caz particular veți reuși să puneți acest mesaj în puzzle-ul vieții voastre. Eu am amestecat deja aceste cărți, am să iau primul mesaj. Ok, al doilea mesaj și al treilea mesaj. Nu contează cum cad cărțile, că sunt amestecate, că sunt întoarse. Primul mesaj, al doilea mesaj, al treilea mesaj. Ok, haideți să vedem primul mesaj. Ce spune primul mesaj? Wow! Aveți aici vaporul. Este simbolul unui mare noroc, unei mari reușită și poate să vizeze în foarte multe cazuri o însănătoșire grabnică. Poate să fie vorba despre voi sau un membru al familiei, de asemenea poate să fie vorba despre o vindecare a unor răni din trecut. Probabil că foarte mulți, foarte multe cei care sau cele care ați ales acest mesaj gândesc la relații care au fost soldate în trecut cu eșecuri emoționale. Există de asemenea varianta unei relații la distanță, unei relații cu o persoană cu care probabil nu ați mai discutat de ceva vreme și una dintre piedici posibil să fi fost distanța aceasta lungă, ochii care nu se văd se uită probabil sau între timp a intervenit altcineva pe fir. Însă partea bună a paharului este că există șanse pentru a remedia acest eșec emoțional, această relație, pentru că, printre altele, aveți acest simbol al reînnoirii, al vindecărilor rănilor din trecut și am să fac în continuare, am să extrag câteva cărți, mesaje dintr-un alt pachet de cărți de oracol pentru a elucida cumva misterul. O să vedem despre ce este vorba. De asemenea, este posibil să faceți o anumită călătorie, să gândiți o anumită călătorie sau să apară o șansă importantă în cadrul sau la capătul celălalt al acestei călătorii. Există varianta să reînnoiți contracte, să vă îmbrățișați prietenii, partenerii sau foștii parteneri. Sau există varianta, pentru că o altă variantă, pentru că relația este la depărtare, persoana respectivă la care voi vă gândiți în momentul de față deja să gândească o călătorie către voi, o apropiere de voi, că tot vorbeam despre vindecările unor răni din trecut. Așa cum spuneam, am aici acest set de cărți de oracol și vreau să obțin câteva. Ok, am tras o carte, câteva clarificări, da, este vorba despre un trecut în care probabil ați probabil că nu ați reușit să stăpâniți foarte bine situația și au fost luate niște decizii la nervi, decizii care probabil au afectat întreaga relație. Simt că este vorba despre energie feminină destul de supărată, astfel încât să uite trecutul. Energii care se află la răscăce de drumuri
neștiind foarte clar încotro să se îndrepte din cauza faptului că încă mai ține la această persoană, are amintiri cu ea, ceea ce mă face să gândesc că nu este foarte ușor să o uite. Sigur că sunteți foarte puternici, foarte puternice, astfel încât să vă reorientați. Cumva simt că v-ați luat puterea înapoi și gata să o luați pe alt drum, lăsând în urmă acest trecut. Probabil că sunteți foarte mulți, foarte multe persoane care înfruntă demonii trecutului și vor să facă această mare schimbare, punând capăt unui trecut cu o persoană care probabil nu a valorizat-o. Sigur că există încăpățânare, sigur că există acel gând de a nu mai putea lupta. Simt că este vorba despre foarte multe persoane care sunt gata să nu mai lupte, sunt gata să meargă mai departe și să părăsească imaginea unei persoane ce au bântuit-o. Probabil că dacă gândiți acest lucru, aceasta este cea mai, eu știu, bună recomandare sau probabil că este vorba despre o impulsionare din partea ghizilor spirituali să faceți ceea ce voi v-ați propus, adică să mergeți mai departe. Este o răceală, cu siguranță, între voi și partenerii voștri din trecut, necomunicare, nu cred că este nimic nou sub soare, doar ceea ce simt este oboseala vis-a-vis de ceea ce se întâmplă în momentul acesta, adică nimic din punct de vedere al relațiilor trecute. Persoane în jurul vârstei de 50 de ani, energii feminine șatene, roșcățele cu ochii închiși la culoare, în general vorbim despre energie, o energie feminină concentrată aici într-un procent copleșitor. Avem o dată de nouă care este destul de importantă pentru că este într-adevăr o schimbare, dar schimbarea provine de la voi. Voi vă veți schimba, voi vă veți reorienta, voi veți pune capăt trecutului pentru că probabil veți face loc noului. Am să extrag tot așa o carte. Ce pot să vă spun este că probabil există și variante în care v-ați auto învinovățit de eșecurile acestei iubiri, să spunem așa, trecute. Este evident că au fost certuri, agresiuni verbale, părăsit. În sfârșit, problema este că nu s-a terminat foarte bine relația aceea și ceea ce pot să spun vis-a-vis de începutul acestei etalări este că există varianta, eu știu, să vă caute persoana respectivă, dar probabil că vindecarea vine tot din partea voastră. Persoana respectivă poate vine să negocieze cu voi, poate vine să ajungă la un consens cu voi dacă ați fost, de exemplu, în separare, despărțiți, dar nu vine neapărat să rămână împreună cu voi, pentru că văd în continuare o persoană extrem de certăreață, o persoană care probabil nu ar vrea să renunțe ușor la ce îi se cuvine asta, dacă aveți un proces de partaj, de separare, de bunuri, e custodia copilului, etc., etc., adică este foarte, foarte ranchiunos și, într-adevăr, sunt și situații în care vrea să vă agaseze. Este un soi de bullying, că tot este la mod acest cuvânt. Probabil că există și un soi de hărțuire aici. Deci, probabil că vindecarea pornește de la voi odată cu existența în viitorul vostru al iubirii a unei persoane care, exact cum spuneam, vedeți că nu știam cine se grăbește către voi. Este o persoană cu totul și cu totul nouă, nici de cum persoana din trecut, cu persoana din trecut oricum o să mai aveți niște certuri, că asta este. Este vorba despre o persoană nerăbdătoare să vă cunoască, o persoană care, atenție,
a amânat foarte tare să intre în viața dumneavoastră. Însă, probabil că dacă voi ajungeți la un finish cu personajul din trecut, cu siguranță va face primii pași. Este o persoană care cred că își dorește foarte mult, chiar în câteva zile, să vină în viața dumneavoastră, deci sunt șanse să vă vindecați rănile trecutului odată cu apariția, ia uitați ce frumos, odată cu apariția unei noi iubiri în viața dumneavoastră. Aveți soarele, dragii mei, potențial soare în câteva zile. Este vorba despre, în sfârșit, puteți să respirați ușurați, pentru că este vorba despre o nouă direcție. A ieșit această carte dreaptă, New Direction, este o nouă direcție. Soarele iese pe strada voastră și să știți că este cineva care este dispus să lupte pentru voi. Persoane șatene, blonduțe cu ochelari, ochii negri sau căprui, este o persoană care deja cumva cred că a plecat spre voi. Parcă este un prinț pe cal alb care vine să vă salveze. Ceea ce pot să vă spun despre această persoană la acest moment este că va dori cu toată ființa sa să lupte pentru voi. Și chiar că a existat momente în care tot a amânat să vă trimită un mesaj, tot a amânat să vorbească cu voi, tot a amânat. Uite că acum lucrurile par a se desfășura în sensul celor, Doamne ajută, dorite de dumneavoastră. Este o pisică, poate că aveți pisoi. Este o persoană care iubește animale, este o persoană generoasă, o persoană destul de agitată, dar în sensul bun. Cred că nu o să vă plictisiți cu această persoană, cu siguranță. Este o ființă cu care cred că veți avea un drum lung, o persoană care, bineînțeles, își dorește foarte mult să vă cunoască. Asta e ceea ce cred eu că este mai important pentru voi să aflați la momentul acesta. Pentru cei care au ales numărul 2, mesajul numărul 2, cifra 2, a atras atenția această cifră, aici aș putea să spun că este vorba despre o stabilitate, stabilizare, împământenirea unei relații, formarea unui cuplu. Acum să vedem dacă este vorba despre noutate sau cu o persoană din trecutul vostru. Această ancoră înseamnă și noi aventuri, mai ales pentru persoanele singure, succes în ceea ce privește o nouă aventură. Aici poate să fie vorba despre planul afectiv, poate să fie vorba despre un nou job, un nou business, un nou loc de muncă, o nouă locuință, de ce nu? Pentru că este un mesaj care se adresează pentru toate planurile și aș putea să spun că există cumva un soi de mutare. Asta vorbind despre faptul că sunt destul de multe persoane care sunt pregătite să facă un pas important în carieră. Ceea ce înseamnă că ar putea să existe și varianta unei relocări, asta în cazul în care obțineți un job în altă țară sau în alt oraș. De asemenea, poate să fie vorba, cum spuneam, de o nouă locuință, să construiți o locuință sau să vă mutați din locuința voastră printr-o vânzare-cumpărare într-o altă locuință. Cert este că vă stabilizați, vă stabiliți undeva într-o etapă cu totul și cu totul nouă pe toate planurile. Țineți minte data de 11, de 13, de 29, de 30, de 31, așa, grosomodo, ca vârste, avem în jurul vârstei de 35, 54, 55 de ani, mai mult sau mai puțin. Am să trec la clarificări înainte de a vă spune că această carte reprezintă și loialitate. În momentul în care există o nouă aventură în viața voastră, aceasta va conține cu siguranță o prietenie sau o iubire bazată pe loialitate. Trecem la grămăjoara de cărți pentru concretizare, clarificare. Ei bine, să știți că ce aș putea să vă spun despre persoana aceasta care urmează să intre în viața voastră în maxim
o lună de zile, o lună și jumătate, maxim două luni, este vorba despre o persoană care a fost trădată. O persoană care a fost trădată, o persoană care probabil pe care o cunoașteți de la serviciu, posibil să fie aflat voi despre faptul că persoana respectivă a fost trădată și la serviciu. În general este vorba despre o ființă care, cu care aveți multe să vă împărtășiți. Pornind de la trădări, pornind de la eșecuri emoționale, cam steți așa, cam pe aceeași lungime de undă, astfel încât să puteți să faceți schimb de experiență fără doar și poate. Asta dacă discutăm despre planul iubirii. Ideea este că vă veți întâlni, sunt șanse foarte mari să vă întâlniți față în față, să discutați, deci probabil că cunoștința aceasta o veți face strângându-vă mâna, ci nu trimițându-vă mesaje, eu știu, sau doar mesaje prin intermediul telefonului sau prin intermediul rețelelor de socializare. În foarte multe cazuri poate să fie vorba despre o relație tăinuită, asta însemnând că unul dintre voi ori este într-o relație defectuoasă, disfuncțională, care urmează a fi terminată. Deci ori voi, ori cealaltă persoană. Deci probabil că o perioadă de timp va trebui să mai amânați să vă afișați, pentru că sunt destul de multe lucruri încă de rezolvat, să spunem așa, până când unul din voi devine liber, liberă de contract. Revin. Cum spuneam, acum, de ce se, probabil că o să vă propună această distanțare de față de voi sau să nu vă faceți publică încă relația, pentru că probabil este cel mai bine să vă feriți de bârfe malițioase, de bârfe din partea unor persoane care nu apreciază genul acesta de relații sau, în sfârșit, știți cum se spune, sunt niște colegi, prieteni la mijloc, deci cel mai bine, probabil că o perioadă este bine să vă feriți de bârfe sau să nu afle de voi. De aceea, probabil, este minunat să nu încercați să forțați nota până când lucrurile nu se rezolvă, pentru că, vedeți, aveți tot timpul din lume să fiți fericiți sau fericite. Eu cred că destul de repede, nu știu, dacă este vorba despre 3 luni în care lucrurile se rezolvă, probabil sunt niște termene, niște responsabilități, obligativități de rezolvat, însă cunoștința vine în câteva, eu știu, v-am zis, săptămâni, să zic așa, maxim o lună de zile, aveți această posibilitate de a vă cunoaște, de a începe o relație frumoasă, iar, eu știu, după maxim 3 luni, în momentul în care persoana cealaltă devine liberă de contract, voi să începeți o relație în care puteți în sfârșit să respirați ușura și să afișați această relație. Să vă puteți și voi plimba de mână, eu știu, într-un parc, fără să vă fie teamă cum vede X sau Y, care abia ar aștepta să vă dea în vilag. Și cred că persoana respectivă o să ia decizia de a propune să mergeți mai departe, să aveți o relație. Deci, în orice caz, este vorba despre cineva care ia această inițiativă și cred că poate să fie vorba despre chiar cealaltă persoană sau în același timp. Sau și voi veți fi de acord cu ceea ce propune persoana pe care ați întâlnit-o deja sau urmează să o întâlniți deja. De asta spuneam, s-ar putea să fie vorba despre o persoană pe care o cunoașteți la serviciu sau atenție mare că pe lângă voi, ca influență negativă, ghizii spiritual vor să vă spună că există o persoană manipulatoare, o persoană care, de care ar trebui să vă feriți cumva. Este o atenționare pentru că este o persoană abuzivă, este o persoană căreia îi place să obțină controlul, asta dacă ne gândim la intervenția unei a treia părți, că voi sunteți căsătorită sau căsătorit, că cealaltă persoană, sau, dar v-am spus, este vorba despre o relație disfuncțională gata să se termine. Ca descriere, poate să fie vorba despre o persoană grizonată, o persoană șatenă, cu ochii negri sau căprui, fruntea ușor lată, poate o barbă de a doua zi, în sfârșit poate să fie multă energie masculină sau o doamnă sau domnișoară care se comportă așa foarte bărbătește. Deci deocamdată încercați ca lucrurile să rămână cumva
să fiți cumva mai retrași și mai atenți, mai vigilenți cu cei din jurul dumneavoastră până când aveți această stabilitate, stabilizare. O dată de 28, foarte importantă pentru cei care au ales această a doua etalare, acest al doilea mesaj. Pentru al treilea mesaj, dragii mei, dragile mele, voi aveți parte de o mare satisfacție. Aveți ce să celebrați, dragii mei. Cred că este vorba despre, în orice caz, dacă este vorba despre acest purcel din imagine în care a sărit din pachetul de cărți, aici fie că, eu știu, este o relație la distanță, fie că este o relație apropiată, o relație de cuplu, fie că vi se pare că sunteți departe de împlinirea unui obiectiv sau aproape, sau ați cunoscut o persoană sau, nu știu, la orice vă gândiți în mod particular, acest purceluș, să știți că este un noroc uriaș, o schimbare uriașă, un noroc fenomenal și o abundență emoțională. Nu știu, parcă vă pică din cer așa o pleașcă și de bani, și de noroc, și de iubire, și cred că este vorba despre atingerea unui obiectiv. Probabil că, în mod particular, v-ați gândit voi cumva în a atinge un obiectiv, în a obține un rezultat. În caz particular, la modul general, să ținem cont de faptul că este o etalare colectivă și nu se poate potrivi tuturor. Însă cei care s-au gândit în mod particular la obținerea unui rezultat, să vedeți că aveți foarte mare noroc. Haideți să vedem și ce spune grămăjoara cu mesaje pentru cei care au ales această a treia etalare. Un început magic, exact cum spuneam, aveți aici începuturi pe toate planurile și început de comunicare, recomunicare, vi se umple inima de bucurie, manifestați în continuare ceea ce vă doriți pentru că intrați într-o nouă fază cu foarte multă bucurie și noroc neașteptat, lucrurile se vor întâmpla, visurile, dorințele voastre vor fi îndeplinite și cred că în sfârșit se arde cumva așa o karmă destul de grea sau așteptare sau o energie stagnantă ajunge la final, se purifică tot absolut în viața dumneavoastră, astfel încât să treceți de acest travaliu din care probabil simțeați că nu mai ieșiți și să vă bucurați de finalitatea unei perioade destul de confuze, să zic, de neclarități pe toate planurile. Cei care au ales acest mesaj aveți foarte multe foarte multe reușite. O să mai aleg aici o cărticică și am să vă spun că exact cum spuneam, această bucurie vine după o perioadă în care ați fost singure, dezamăgiți, dezamăgite. Cineva vă caută, să știți. Așa că învățați să sperați. Cineva își dorește să coopereze chiar de mâine. Probabil, de mâine există varianta găsirii unei soluții la orice problemă aveți în planul afectiv relațional, în planul financiar, în planul, eu știu, al carierei, posibil chiar de mâine să obțineți cheia, soluția la o situație care v-a dezamăgit extraordinar. Cum necum există un mesaj, există o recipisă, există un dosar, o hârtie, un document, nu știu, ceva pe care voi l-așteptați, că tot vorbeam despre cei care așteaptă un rezultat, vine rezultatul și astfel încât voi să vă bucurați. Exact cum spuneam, cooperare, compromis, bateți palma astfel încât să ieșiți din starea aceasta de sărăcie emoțională, dacă pot să mă exprim așa. Se închide un cerc în viața voastră, începe altul, aveți încredere pentru că aveți noroc. Deci sunt trei cărți care spun începuturi magice, viața voastră se poate schimba peste noapte datorită unui compromis, cadeți la înțelegere. În sfârșit, chiar vreau să-mi spuneți, este foarte, foarte important să aveți încredere și să nu clacați, pentru că
Probabil lucrurile se întâmplă exact atunci când nu depuneți armele, ci când sperați cel mai mult. Vreau să știu aici, aș mai vrea o carte de lămurire sau un mesaj de lămurire, pentru că avem o colaborare, un compromis, cheia soluției vine în urma acestui compromis, colaborare, înțelegere, bate spalma, dar vreau să știu dacă pe planul amoros am avea succes. Și pe plan amoros, să știți că există o pierdere aici, o despărțire, o pierdere de cineva din trecut, dar poate să se adreseze mai mult unor relații cu ștate vechi. Aveți un 5, probabil că din luna a 5-a anului trecut există niște pierderi, dar tot mă duce pe partea aceasta mai mult a finanțelor, că tot vroiam să știu ce înseamnă această colaborare. Deci mai mult pe partea asta de pierderi, finanțe, recuperare de bani. Este vorba despre ceva ce vă sufocă de vreo 5 luni, să spunem așa, 5 ani. Vă sufocă, efectiv, nu mai puteți să o scoateți la cap. Și totuși, cred că cineva cedează, vă bateți palma, un compromis în urma căruia veți obține niște drepturi, intrarea unor, în sfârșit, în posesia unor drepturi. De asta aveți noroc, noroc, noroc și roata norocului, cum vreți voi să o categorisiți. Tot mă duc pe partea aceasta, că n-aș vrea să vă las așa cu iubirea cum stați. La fel, deci, incredibil. Sunt aceste două cărți care vorbesc despre finalitatea unui ciclu și începerea unei noi povești în viața dumneavoastră. Nu vă văd deocamdată cu cineva, cel puțin nu curând. Din contră, vă văd că puneți capăt unui trecut. Închideți practic toate conturile, ca să spun așa, și cred că foarte multe dintre voi veți părăsi, vă veți separa de trecut, de o relație, de, nu știu, divorț, separare, în sfârșit, și cred că veți umple această gaură luând această decizie de a vă vedea de drum, adică plecați, vedeți cum spune și imaginea respectivă. Dar tot așa, soluția vine datorită unui compromis, unei înțelegeri. Aici s-ar putea să fie vorba despre relație cu ștate vechi. Deci, oricum aș duce către partea aceasta de iubire, mesajul, cred că pentru voi, cei care ați ales al treilea mesaj din partea ghizilor spiritual, spun că aveți cumva câștig de cauză, înțelegere, soluție, dar cu good luck, era să zic, cu reușită. Aveți cu o reușită importantă, ceea ce zic eu că este absolut... Absolut minunat, dar o să mai fac astfel de detaliat, tocmai că îmi doresc foarte tare să știu și care este continuarea. Dacă vreți și voi continuarea, cu siguranță o să-mi scrieți. Până atunci vă doresc să aveți o seară binecuvântată, dragii mei, vă îmbrățișez cu mare, mare drag. Am zis să mai fac și genul acesta de detaliat, să intrați în rezonanță cu aceste cărți, tocmai ca să mulțumesc pe toată lumea, pentru că sunt persoane care cochetează cu această artă a tarotului, oracol, divinație, ezoterism, și își doresc să afle și un pic din tainele acestei arte. Și atunci rezonanța, eu zic că este cea mai importantă modalitate. De asta fac și astfel de etalări. Vă mulțumesc cu mare, mare drag, vă pup, vă iubesc, aveți grijă de voi, o seară faină în continuare. Mulțumesc tuturor pentru mesaje, mulțumesc tuturor pentru înscrieri. Pe data viitoare! Pa, pa!